Aventura lui Titi prin ieri, azi și mâine cu prietenul său Pufos. A fost odată ca niciodată, într-un mic sat, un băiețel curios numit Titi. Titi adora să pună întrebări și să exploreze lumea din jurul lui. Într-o dimineață însorită, a descoperit un ceas de buzunar auriu în podul casei bunicului său. Pe măsură ce Titi ținea ceasul Pufos în mâinile lui mici, a simțit o senzație magică de bucurie. Deodată, s-a trezit într-o poiană colorată plină de animale vorbitoare și fluturi prietenoși. Un ursuleț pufos și blănos pe nume Pufi l-a salutat. Bună, Titi! Bine ai venit în țara timpului! A spus ursulețul. Ochii lui Titi s-au mărit de bucurie. Pufi a explicat că vor pleca într-o călătorie magică pentru a înțelege zilele ieri, azi și mâine. În primul rând, au călătorit spre ziua ieri, unde totul era pictat în nuanțe calde de portocaliu și auriu. Titi a văzut scene din trecut, copii jucându-se cu jucării, bunici povestind și familii bucurându-se de picnicuri. Titi chiar s-a văzut pe el însuși ca un bebeluș în brațele mamei sale, iar Pufi îl îmbrățișa călduros. Apoi, au pătruns în ziua azi, unde culorile vibrante și energia vie umpleau aerul. Titi a văzut pe prietenii lui jucându-se, oameni muncind și râzând, iar soarele strălucea cu putere. Pufi a spus că astăzi este un dar de preț de care trebuie să ne bucurăm și l-a invitat să se joace cu el în parc. În cele din urmă, au plutit către mâine, o țară a viselor și posibilităților. Mâine era plin de pasteluri moi și stele strălucitoare. Titi s-a văzut crescând, învățând lucruri noi și făcându-și prieteni. Pufi a asigurat că viitorul este plin de aventuri palpitante și că el va fi mereu acolo pentru a-l însoți. După călătoria lor magică, Titi s-a întors acasă cu o nouă înțelegere a timpului și cu un prieten pufos. Ceasul de buzunar l-a pus pe biroul său pentru a-și aminti de momentele trăite. Pufi și Titi au petrecut zile fericite împreună, explorând și bucurându-se de fiecare moment special.